I know that many of you are still in that alpha brainwave pattern, theta brainwave pattern for meditation. Știu că mulți încă sunteți în de alfa sau în teta de meditație. It's such a simple technique. E o tehnică atât de simplă. As we've used this around the world, so many people have been exposed, possibly for the first time, to their bodies of light. Pe măsură ce am folosit-o în jurul planetei, atât de mulți oameni au fost expuși, poate pentru prima dată, la corpul lor de lumină. When we did this last year in Romania, we had a 4-day retreat, and this man was in the audience. He could be here now, and he's feeling and going, oh, I don't have a zipper, where's my zipper? Și când eram anul trecut în România, eram la un retreat de 4 zile și era un bărbat care poate și acum aici la audiență și a spus, vai, n-am fermoar, unde e fermoarul meu? And finally he found the zipper at the back of his head. Și până la urmă și-a găsit fermoarul în spatele capului. Another lady said when she unzipped there was nothing there, and she thought, oh, I don't have a body of light. Și o altă doamnă, când a deschis fermoarul, n-a văzut nimic acolo și a zis, vai, eu nu am corp de lumină. And then what she realized, what was being revealed to her, was the infinite void. Și apoi a realizat că ceea ce îi se revela era vidul infinit. That a body of light is the infinite void. Cum corpul de lumină este un vid infinit. So how many of you, as you unzipped and shook yourself free of the human suit, sensed your body of light or saw it? Câți dintre voi v-ați văzut sau ați simțit corpul de lumină când v-ați dezbrăcat de costumul uman? Hands right down. Mâinile sus? Yeah. Da. You know, with this practice, one of the reasons we've been given it is, as we said before, just re-identification. Cu această tehnică, așa cum v-am mai spus, avem o posibilitate să ne reidentificăm. You know, it's so nice to sit in a forest. E foarte frumos să stai în pădure, On a mountain, pe un munte, in the sunshine, în razele soarelui, just unzip, și să-ți desfaci fermoarul, let the body of light just be free. să lași corpul de lumină să fie liber. And the more we do that, just a few minutes every day, Și cu cât facem asta mai des, doar câteva minute pe zi, the more we realize this is our true source of nourishment, cu atât realizăm mai mult că asta e adevărata noastră sursă de hrană. and that this is just a game of fun. Și că mâncatul e doar un joc de distracție. How many of you could sense that you can be nourished on all levels from your body of light? Câți dintre voi ați simțit că puteți fi hrăniți la toate nivelurile din corpul de lumină? Hands right up. Mâinile sus? Da. One of the things, and while you're still, grounding from this meditation, Și în timp ce vă împământați încă din meditație, how many of you have tried to look into your body of light to see the templates that are there? câți ați încercat să priviți în corpul de lumină să vedeți tiparele, modelele care sunt acolo? It's interesting when you do. E foarte interesant să faci asta. Most people say their bodies of light are just so much light, you can't see anything. Mulți oameni spun că atunci când văd corpul de lumină, e atât de multă lumină că nu poți percepe nimic. How many of you here had a very white light body of light? Câți ați avut un corp alb de lumină? That's right. Yeah. Mâna sus. How many of you had a rainbow colored body of light? Câți ați avut curcubeu? Yeah, that's my rainbow people. How many of you had violet light body of light? Câți ați avut lumină violet? Okay. Any blue? Albastru? Corpul de lumină? As you know, the colors of our body of light say a lot about us and our work in the world right now. Culorile corpului nostru de lumină spun multe lucruri despre noi și munca noastră acum în lume. As you know, we're known as the blue planet. După cum știți, suntem cunoscuți ca și planeta albastră. Those of you with the blue body of light, your primary frequency radiation right now is divine love. Cei cu un corp albastru de lumină, acum frecvența voastră principală este lumina, iubire divină. If you haven't had this experience before and maybe your body of light didn't reveal itself today in this meditation, maybe the monkey mind was distracting you, you couldn't focus. Dacă n-ați mai avut experiența asta înainte și poate acum nu vi s-a arătat corpul de lumină, mintea voastră nu s-a putut concentra, But it's a very simple technique. dar e o tehnică foarte simplă. How many of you have seen the superheroes like Spider-Man? Câți v-ați văzut ca și supereroi de gen Spider-Man?
Yeah. Spider-Man's about the only one who's fully masked, yeah? Spider-Man este singurul supererou care are mască și pe față. The others în have costum. eye masks and things. Ceilalți au mască pe ochi doar și So if you just imagine the zipper here and pull it down as if you're stepping out of like a Spider-Man suit. puteți să vă imaginați că aveți un fermoar pe care îl desfaceți ca și dintr-un costum de Spider-Man. And when you look into your body of light, și când vă priviți corpul de lumină, how it reveals itself to you, how it moves, tells you a lot about yourself as well. felul în care vi se arată și felul în care se mișcă vă dă foarte multe indicii despre voi de asemenea. But when I was shown what's within the body of light, Când mie mi s-a arătat ce este în corpul de lumină, because I asked to see, pentru că am cerut să văd, it's a very interesting matrix e o matrice foarte interesantă, filled with sacred geometric patterns. plină cu tipare geometrice, de geometrie sacră. And we have a few templates within the body of light that are very interesting. Și avem câteva modele în corpul de lumină care sunt foarte interesante. One of the templates we have, Unul e, and everyone has it in their body of light, și toată lumea are corpul de lumină, it's what I call the template of perfected health. este tiparul sănătății perfecte. It's interesting. Interesant. It's a frequency pattern. E un tipar de frecvență And you can use it in very interesting ways. și îl poți folosi în moduri interesante. You can just simply, if you're feeling there's any discord in your physical body structure, the cellular structure, Dacă simți că este orice fel de discordie sau disonanță în structurile tale fizice, a disease, o boală, de exemplu, or some discordant energy, sau o energie discordantă, you can say to the cellular structure, poți să-i spui structurii to the celulare body system, a corpului fizic, I love you, te iubesc, I acknowledge your intelligence, îți recunosc inteligența and as the divine beingness I am, și ca ființa divină ce sunt eu, I'm asking you, rearrange yourself back into the template of perfected health. îți cer să te rearanjezi înapoi în tiparul de sănătate perfectă. And it's so interesting how your cellular structure can change. Și atât de interesant cum se poate schimba structura celulară. But of course your cells won't listen. Dar bineînțeles, celulele nu vor asculta. They don't obey. Ele nu ascultă. If you're saying this from monkey mind. Dacă tu le spui asta din mintea maimuță. You know, if you're just saying this because Jasmuheen said you could and the words sound good, Dacă le spui asta doar pentru că v-a zis ea să vin și cuvintele sună bine, then your cellular structure probably won't listen. atunci probabil structura celulară nu o să te asculte. But if you have had deep experiences of the divinity you are and the whole body knows who its master is, Dar dacă ai acea experiență profundă a divinității care ești tu și tot corpul știe cine este stăpânul adevărat, and the body structure has felt this infinite love within it through your meditations, și structura corpului a simțit această iubire infinită în el prin meditațiile then you tale, can say to the body system, atunci poți spune sistemului corpului, I love you, te iubesc, I respect you, te respect, I honor the infinite intelligence within you, îți onorez inteligența infinită din tine and as the divinity I am, și ca divinitatea ce sunt, I'm asking you now, îți cer acum rearrange all molecular cellular structure back to the pattern, the template of perfected health. să rearanjez toate structurile moleculare înapoi în tiparul sănătății perfecte. And the body can do this. Și corpul poate face asta Something you might like to play with. Poate vreți să vă jucați cu asta. So the first template we have in the body of light is the template of perfected health. Primul tipar pe care îl avem în corpul de lumină e acela al sănătății perfecte. Another template we have in our body of light is the template that I call the hall of divine communion. Un alt tipar pe care îl avem e cel pe care eu îl numesc comuniunea divină. It's a field of infinite wisdom we carry within. E un câmp al înțelepciunii infinite pe care îl purtăm Where în when noi. you match frequencies, Atunci când potrivești frecvențele, that's where you meet these amazing beings of light. acolo te întâlnești cu aceste ființe de lumină minunate. And of course, when you sit in the hall of divine communion or in meditation, to come in with an attitude of absolute surrender and no agenda.
Și bineînțeles, când stai în meditație, să fii acolo dintr-o stare de a te preda total, fără agenda ascunsă. And that's when the magic happens. Atunci se întâmplă magia. And this is such a call now. Și e o chemare acum. You know, take yourself to the field of love. Să te duci pe tine în câmpul iubirii, It's deep within us. care e profund în noi. We find it with the breath and clear intention. Îl găsim cu respirație și cu intenție clară. And in that field of love, that's when magic happens, as so many of you here know. Și în acel câmp al iubirii se întâmplă magia cu mulți de aici. These holy beings you know and love, they'll manifest, they'll come when the heart calls. Aceste ființe de lumină pe care le cunoașteți și le iubiți se vor manifesta, vor veni atunci când îi cheamă inima voastră. Somebody said to me in the break, my heart lies with Jesus, with Christ. În pauză cineva mi-a spus că inima mea este cu Isus Hristos. But I don't always like what I see in the church. Dar eu nu știu cum e ceea ce văd în biserică. But I love the Christ. Dar îl iubesc pe Isus. And as you know, we've always said to people, when you sit in silent stillness in meditation, you let your heart open and pour all the love you have for these holy ones from your heart. Așa cum știți și adesea v-am spus în meditație, îți deschizi inima și lași iubirea ta să curgă spre toți aceștia sfinți. And then ask to receive the purest wisdom of their teachings direct. Și apoi cer să primești iubirea pură și învățăturile lor în mod direct. And then in silent stillness they come. Și apoi în liniște și nemișcare ei vin. This is because we do have this incredible hall of divine communion within the body of light. Asta e pentru că avem această sală incredibilă a comuniunii divine. Of course, it helps to live the lifestyle, to activate right brain activity so you can be sensitive and hear. Bineînțeles că te ajută să trăiești un anumit stil de viață, să-ți activezi emisfera dreaptă ca să fii aici sensibil. And the last template we wanted to mention in the body of light, although there are others, Și ultimul tipar despre care aș vrea să vă vorbesc, chiar dacă mai sunt și altele în corpul de is lumină, that every single human being is built with this template within them, and it's the template of self-regeneration and self-nourishment. este de autoregenerare și autohrănire cu care fiecare ființă vine. We are built so în corpul de perfectly. lumină. Suntem construiți perfect. Remember Jesus said, Țineți minte ce zicea Iisus? everything I've done, you can do more. Ce am făcut eu și mai mult decât atât veți putea face și I and voi. my Father are one. Eu și Tatăl suntem una. We are made in the image of the divine. Suntem după imaginea lui Dumnezeu. That means the matrix we carry around which molecules and atoms gather. După chipul și asemănarea lui, asta înseamnă că este matricea pe care noi o avem cu molecule și atomi. Is perfect. Și e perfectă. Has everything. Are totul. We just need to align and Trebuie doar allow. să ne aliniem și să permitem asta. I used to think that people who are being nourished by prana and physically demonstrating this life, that was part of their pre-birth plan. Eu credeam doar că oamenii care trăiesc și vin aici să-i hrănesc cu prana au asta ca și plan dinainte să se nască. And while it doesn't interest most people, Și chiar dacă majoritatea oamenilor nu sunt curioși de asta, because they find it too extreme, pentru că li se pare prea extrem de trăit. I know many also like the idea of the freedom of choice. Știu că multora le place ideea de a avea libertate de alegere. What's so beautiful is that we all have this matrix. Și ce e frumos e că noi toți avem această matrice. We all have this potential. Toți avem acest potențial. We all have the freedom to be free of all human Și limitations. avem libertatea să fim liberi de orice limitare umană. Isn't that incredible? Nu e incredibil How beautiful we are. cât de frumoși suntem That at our core we have all this. și că în miezul nostru avem toate astea. How are you feeling? Cum vă simțiți? You feeling good? Vă simțiți bine? Anyone feeling good? Se simte cineva bine? Mâna sus. How many of you could feel even better? Câți dintre voi ați putea să vă simțiți și mai bine? Anyone? Mâna sus, bineînțeles. You know, in India they talk about coming into a state of enlightenment. Știți, în India se vorbește despre a veni într-o stare de iluminare. We always say there's no such thing as enlightenment. Și noi mereu spunem că nu există iluminare. Because you can always receive more light, more love. Pentru că întotdeauna poți primi și mai multă lumină și mai multă iubire. You just have to say yes. Trebuie doar să spui da. Yes. Da. Ready.
sunt gata for maximum love, pentru maximum de iubire, maximum light, maximum de lumină, maximum wisdom. maximum de înțelepciune. Luckily, Ancorează, ancorează, ancorează.